ați revenit la Echilibru, sunt gazda dumneavoastră, psiholog Elena Harbour, iar astăzi vorbim despre copiii nu au nevoie de părinți perfecți. Poate părea ciudat, pentru că tendința inițială a oricărui părinte este să fie cât de bun poate să fie pentru copilul său. Toți părinții își doresc să nu-și rănească copiii, să le ofere un viitor bun, să-i educe cât mai bine posibil și să fie cât se poate de perfecți, atât copiii cât și părinții. Desigur, la nivel teoretic, toți ne gândim, nu există părinte perfect, nu există copil perfect. Dar, la fel de mult, cu toții avem tendința să vrem să fim perfecți. Și noi, și copiii noștri. Ei bine, din start este o idee greșită. Deși are cele mai bune intenții și nu numai că este bine pentru noi că ne măgulește ca și părinți, ci ar fi bine și pentru copiii noștri, ca să le oferim un viitor bun, cel mai bun posibil. Adevărul este că în sine ideea aceasta și această tendință pune foarte multă presiune, ceea ce duce la opusul perfecțiunii. Copiii nu au nevoie de părinți perfecți, au nevoie de părinți reali. Un părinte real este un părinte care își dă voie să greșească. Atât timp cât părintele are voie să greșească, are și copilul voie să greșească. Atât timp cât părintele își acceptă greșelile, și copilul și le va accepta. Atât timp cât părintele recunoaște greșelile și repară greșelile, și copilul va ști să recunoască și să-și repare greșelile. Este o mică demonstrație vis-a-vis de ceea ce înseamnă un contact real cu copilul nostru, pentru că de cele mai multe ori în această tendință de a fi părinți perfecți, uităm să facem un contact real. Este ca și cum am separat lumile în două, lumea părinților, lumea copiilor. Este ca și cum i-am spune copilului, tu ești mic, tu nu poți, tu nu ai voie, tu nu știi, tu nu înțelegi, tu nu o să fii niciodată, pentru că eu ca părinte știu, pot, sunt mai mare, am experiențe de viață, gândesc, evaluez, iau decizii pentru tine la care tu trebuie doar să te supui. Păi numai când o spunem așa și ne dăm seama că de fapt ceea ce facem prin asta este să nu-i lăsăm copilului nicio șansă să se dezvolte. Singurul lucru care rămâne este să fie cu minte, să fie supus, să accepte tot ce îi se spune și tot ce îi se cere și să nu decide pentru el, pentru că părintele știe mai bine, are mai multă experiență, îi vrea binele și știe mai bine. De asemenea, ceea ce am spus mai devreme este exact baza pentru relația toxică dintre părinte și copil, din care copilul nu scapă niciodată. Va avea fie comportamente opoziționiste, de confruntare, de a face toate prostiile posibile numai ca să-și confrunte părintele și să-l oblige să-l accepte așa cum este, imperfect și în niciun caz cu ceea ce își dorește părintele de la el, sau va fi extrem de obedient în toată viața sa și nu va avea spirit de inițiativă, nu va avea creativitate, pentru că nu există loc pentru ele. Dacă le manifestă, părintele se va supăra și își va dezamăgi părintele și n-ar putea trăi cu această rușine și vinovăție. Acestea sunt cumva primele două cele mai întâlnite, frecvente greșeli pe care le fac părinții. Repet, din toate cele mai bune intenții. Însă, o intenție bună presupune binele copilului și nu al nostru. Spun acest lucru pentru că cea mai mare problemă pe care o au părinții în ziua de astăzi este ca percepția asupra propriului copil este să fie un copil cu minte. Toți părinții își doresc copii cu minți, ca și cum s-ar teme de copiii care nu sunt cu minți.
Ca și cum ar fi o mare rușine să ai un copil care nu este cu minte. Ca și cum ar fi prea obosiți, prea plictisiți, prea sătui de probleme ca să le mai facă și copilul lor alte probleme. Vedeți, aici este o mare diferență între binele părintelui și binele copilului. Binele părintelui, care își dorește un copil cu minte, este să n-aibă bătăi de cap. Binele copilului este să facă tot felul de prostii ca să învețe ce nu e bine. Ca să învețe să ia decizii și să învețe să fie responsabil. Toți părinții ne dorim să avem copii responsabili care știu să ia decizii, nu? Păi, dacă nu le oferim posibilitatea să ia decizii, nici nu or să le ia sau o să le ia prost. Chiar dacă noi ca părinți am ști care este decizia bună, de cele mai multe ori este bine să ne abținem și să ne facem treaba de părinți, să ghidăm copiii. De multe ori, termenul de părinte este suprainvestit. Pentru că a fi părinte presupune a avea o responsabilitate morală, juridică, legală și totodată a vieții copilului realmente, tot ce trăiește copilul este responsabilitatea părintelui și nu este o responsabilitate din care se poate evita sau se poate scăpa de asta sau să-și o asume numai pe bucățele. Nu are cum. Cei mai mulți părinți se tem de acest lucru și devin overloading, supraîncărcați cu responsabilitatea vieții copilului și de aici tendința de a fi perfecți în cea mai mare parte. Părinții nu vor să persecute copiii. Și asta o spun ca să înțeleagă toată lumea că nu este o tendință rău direcționată. Părinții nu neapărat vor să fie stricți sau limitativi în privința copiilor lor sau în privința drepturilor copiilor lor, ci ei vor să-și facă treaba de părinți pentru viitorul copilului. Dar atunci când părintele este strict, copilul nu înțelege decât că nu are voie și atât, pentru că nu vrea părintele și atât. Nu înțelege de ce nu are nevoie, indiferent câte explicații îi se dau, pentru că nu este treaba copilului să înțeleagă. De asta, copilul nu este răspunzător pentru ceea ce face și părintele este. În a fi părinte, nu este doar responsabilitatea sănătății și bine-îngrijirii copilului. Nu este responsabilitatea doar să fie în viață, spălat, mâncat și cu note mari. Este totodată responsabilitatea părintelui și sănătatea psihică și emoțională a copilului. Și da, este greu, pentru că atât timp cât părintele nu a avut o educație privind sănătatea emoțională și sănătatea psihică, este extrem de greu să o transmită sau să o aplice asupra copilului. Ca atare, de multe ori copiii vin către părinți exact cu provocările, cu minusurile și cu dificultățile pe care părinții le-au avut în relație cu copilul lor. Aceasta este celebra criza adolescenței, în care accesul la informație, diferența de societate de la o generație la cealaltă, perspectivele diferite de viitor, inclusiv imaginea asupra educației, se schimbă dramatic de la o generație la alta și punctele care rămân în comun sunt foarte puține. Ca atare, părinții sunt extrem de provocați. Câteodată și de cele mai multe ori nici nu știu cum să gestioneze situațiile cu copiii, cum să gestioneze transformările corporale, hormonii, toate etapele crizei adolescenței, când sunt ambivalenți adolescenții, când sunt capricioși,
când au comportamente atât opoziționiste cât și oscilante. Nici ei nu știu ce vor, practic. Se contrazic și se contrazic de cele mai multe ori pe banalități și de cele mai multe ori se contrazic ei cu ei. Sunt extrem de schimbători, de instabili. Astăzi își doresc ceva, mâine își doresc altceva, astăzi adoptă un stil, mâine alt stil, total opusul. Și atunci totul pare extrem de dificil, iar părinții pare că se pregătesc să intre în război cu această entitate care nu vrea să-i asculte, fiind copilul lor. Este extrem de important să ne aducem aminte în permanență că ei sunt copiii noștri, că noi i-am făcut, că noi i-am dorit, că noi ne-am dorit lucruri pentru ei. Copiii noștri nu trebuie să fie cine vrem noi să fie, la fel cum copiii noștri nu au dreptul să-și aleagă părinții, indiferent dacă le place de noi sau nu, ne au și asta este. Este valabilă și viceversa, indiferent dacă ne place cum s-a format copilul nostru sau nu, este al nostru. Pe de altă parte, niciun copil nu este un monstru sau un caz irecuperabil. Este important însă părintele să nu uite că trebuie să se raporteze la copilul său ca la o persoană de sine stătătoare, o persoană care are nevoi, care are dorințe, care are gânduri, speranțe, sentimente, emoții pe care părintele nu le poate controla. Nu părintele îi spune copilului ce să simtă, chiar dacă părintele vede că ar exista și o altă soluție mai bună. Ca să o spun într-un fel extrem de simplu și de concret, ambele variante sunt adevărate. Ambii au dreptate. Părintele are dreptatea sa, copilul are dreptatea sa. Deși trăim în aceeași lume, cel puțin două generații, părinții și copiii, avem perspective diferite și șanse diferite. Odată ce ne asumăm rolul de părinți, trebuie să ne asumăm atribuțiunile de părinte și perfecțiunea nu este trecută pe listă. Avem, în schimb, obligativitatea să fim conținători, protectivi și susținători față de copiii noștri. Aceasta este o obligativitate. Fiecare cât poate și cât știe să facă. Nu știm, învățăm. Nu putem, chemăm ajutor. Suntem confuzi, nu știm ce să facem sau cum să facem. Din nou, învățăm și cerem ajutor. Însă, nu avem obligativitatea de a crea niște copii ale noastre sau nu avem obligativitatea de a crea din acești copii acele vise și dorințe ale noastre pe care nu le-am îndeplinit, pentru că sunt alte persoane și au dreptul la propria lor viață, au dreptul la propriile lor greșeli, pentru că din greșeli învață. De asemenea, părinții au tendința să se simtă răniți, dezamăgiți, chiar furioși, când copiii lor nu iau ad literam ceea ce părinții spun sau cer de la copii. Este oarecum îndreptățită, pentru că un părinte care trăiește în societatea de astăzi este supra-solicitat cu foarte multe responsabilități și nu are timpul necesar să stea, să trăiască alături de copilul lui atât de mult cât și-ar dori. Această distanță, această lipsă de timp petrecută împreună obligă copilul să se descurce. Ei bine, descurcatul nu se întâmplă niciodată cum se întâmplă la un adult. Descurcatul va fi sau va însemna prostii pe care le va face din curiozitate și pe care va învăța să le mascheze sau să le ascundă față de părinte. Pentru că părintele nu mai are toleranță și răbdare să accepte
această dezvoltare și cercetare, experimentare a copilului și se va supăra, va avea o reacție de oricare fel. Iar copilul nu poate risca să piardă iubirea părintelui și atunci va minți. Lucru care pe părinte îl supără foarte mult. Ei bine, nu trebuie să vă supere faptul că minte, ci atunci când copilul minte, este important să ne dăm seama că înseamnă că nu se simte auzit, nu se simte ascultat. Un copil când minte spune de fapt că părintele nu este disponibil emoțional pentru el. Și atunci, întotdeauna când avem un astfel de comportament, prima dată noi ca părinți, pentru că noi putem să facem o diferență și nu copilul, este să ne uităm în noi și să vedem când anume ne-am avut timp. De cât timp nu ne mai jucăm cu copilul nostru, de cât timp nu-l mai îmbrățișăm, de cât timp nu mai adorme în brațele noastre sau de cât timp nu mai are voie să fie vulnerabil în fața noastră, nu mai are voie să greșească, pentru că noi ca părinți suntem supra-solicitați, suntem prea ocupați și atunci copilul vine doar ca o povară în plus și avem tendința să-l punem la locul lui doar ca să nu ne deranjeze. Știu, sună foarte urât. Pe de altă parte este un lucru real și este principala problemă a educației din ziua de astăzi. Părinții au nevoie să se descurce, să asigure traiul familiei. Copiii au nevoie să experimenteze în siguranță, iar siguranța nu o pot obține decât de la părinte, dar nu vorbim despre o siguranță financiară sau siguranța unei locuințe, ci vorbim despre siguranța emoțională. Iar când vorbim de siguranță emoțională, nu vorbesc de asemenea despre acel gen de educație în care tot ce spune copilul, tot ce vrea copilul, așa se face pentru că așa a spus copilul. Nu. Nu. Copiilor trebuie să le se spună nu. Copiii trebuie să aibă limite, pentru că limitele conferă siguranță. Copiii nu trebuie să aibă bani pe mână, copiii nu trebuie să decidă privind cheltuirea banilor, copiii nu trebuie să decidă privind cantitatea de timp liber petrecut împreună. Au nevoi și nevoile copiilor sunt reale și mai importante decât ale părinților, pentru că ceea ce oferim copiilor ca timp, ca disponibilitate emoțională, ca perspectivă de viață, perspectivă asupra propriei persoane a copilului, vor fi definitive pe toată viața. Obligația unui părinte este să creeze un copil sănătos, armonios, dezvoltat. Nu are obligația părintele să fie perfect. Nu este niciun beneficiu ca un părinte să aibă un copil perfect. Nu este niciun beneficiu ca părintele să fie strict. Nu va obține performanță, ci opoziționism, rebeliune. Dimpotrivă, tot ce îi se cere va face pe dos. Dacă părintele îi cere să aibă note mari la școală, va ajunge la repetenție. Și nu în școala primară, poate nici în cea generală, dar în liceu cu siguranță. Ceea ce creăm în copilul nostru rămâne pe viață și rămâne nu numai pentru el, ca și identitate formată, ca viitor pe care ne-l dorim pentru el, dar și pentru noi ca părinți. Pentru că așa cum ne formăm copilul nostru, vom fi mândri, vom fi liniștiți sau vom rămâne agățați în tendința de a-l educa, de a-i spune ce să facă, de a-l corecta, de a-l susține, de a-l pedepsi, poate, pe toată viața lui. Lucru care conduce la ruperea relațiilor când copilul ajunge la vârsta adultă.
din vari motive și nu va fi partenerul său de viață, ci va fi strict educația pe care îi oferim. Să ne iubim copilul și să fim părinți buni înseamnă să fim disponibili emoțional pentru copil. Înseamnă să-i dăm voie să greșească, înseamnă să-i dăm voie să exploreze lumea, înseamnă să-l ghidăm și să susținem copilul. Nu să fim non-stop, nu să-l ducem la 200 de activități extrașcolare. E obositor. Nu ne învățăm un copil să fie responsabil decât prin propria noastră responsabilitate. Și vreau să subliniez acest lucru pentru că de multe ori părinții înțeleg responsabilitatea autopersecutându-se sau autocriticându-se. Un părinte care se autocritică că nu îi oferă copilului destul, că nu îl duce la destule activități extrașcolare, că nu este președintele colegiului părinților și așa mai departe, nu învață un copil responsabilitatea, ci învață un copil să fugă de responsabilități, pentru că își vede părintele că se chinuie și suferă în acest context. Disciplina de sine, autoeducarea se învață prin propriul model de asemenea. Atât timp cât eu mă autoeduc, cât eu am o disciplină cu mine, copilul meu va lua modelul de la mine. Pentru că nu am cum să învăț un copil să facă un program echilibrat de viață, să-și păstreze un program, să aibă responsabilități pe care să-și le internalizeze și să le respecte, atât timp cât eu nu pun preț pe disciplină sau pe acele responsabilități care mi-aparțin ca părinte. Dacă pentru mine este o corvoadă să duc copilul dimineața la școală sau la grădiniță, copilul nu îi va plăcea să meargă la școală sau la grădiniță. Copilul nu se va motiva să se trezească mai devreme, ci va aștepta în continuare să-l trezesc de dimineață. Va aștepta cu spaimă să mă supere din nou că nu este gata la timp. Chiar dacă copiii noștri cresc și la o anumită vârstă ar fi capabili de responsabilități, le vor face doar dacă găsesc sens în ele. Iar sensul nu este acela pe care îl înțelegem noi ca părinți. Degeaba îi spunem unui copil, disciplina o să te ajute în viață când o să fii mare, că te duci la servici și o să fii un om de valoare în societate. Este într-un viitor atât de îndepărtat încât nu face niciun sens. Dar dacă pun problema la maniera la care suntem o echipă și fiecare își face responsabilitățile ca să avem un câștig comun și apoi valorizez copilul și îl laud pentru că s-a autodisciplinat și s-a autoorganizat, da, așa o va face. De asemenea, mai degrabă obțin un copil narcisic, opoziționist, problematic, dacă este un copil răsfățat. Răsfățul nu înseamnă iubire și afecțiune, ci răsfățul înseamnă să compensezi iubirea și timpul petrecut împreună cu bani, cadouri, tot felul de obiecte. Un copil răsfățat este acel copil care nu are parte de iubire, ci are parte de bunuri sau de imagine. Se creează un copil narcisic atât timp cât părinții nu sunt niciodată acasă sau când sunt acasă sunt prea preocupați de alte activități, alte responsabilități, iar copilului îi dau o jucărie sau un telefon mai șmecher decât al colegilor doar ca să compenseze absența lor. Uite, te iubesc, ți-am luat o jucărie foarte scumpă, dar nu petrec timp cu tine că trebuie să mă duc la servici sau trebuie să mă odihnesc. Desigur, nevoia de odihnă este o nevoie reală și desigur un părinte are foarte multe responsabilități.
Și nu toate sunt plăcute și mai ales dacă nu primește ajutor sau nu există un management, se produce o supra-solicitare, iar în situația de supra-solicitare nu mai există disponibilitate emoțională pentru copil, pentru că este firesc, este o supra-solicitare. Însă atunci când se întâmplă lucrul acesta, ca să pot să fiu un părinte bun și să pot să rămân un părinte bun, am obligația să am grijă de mine. Pentru că dacă eu nu sunt bine, familia mea nu va fi bine. Dacă eu nu sunt bine ca părinte, nici copilul meu nu va fi bine și va învăța copilul meu să se supra-solicite exact cum o fac și eu. Trebuie să existe un echilibru, trebuie să existe o balanță și mai trebuie să existe perspectiva asupra copilului ca un copil, ca o personalitate în formare, ca o ființă vie cu nevoi emoționale, cu nevoie de îmbrățișare, cu nevoie de liniște și siguranță și confort, cu nevoie de explorare și curiozitate, cu o mare creativitate și un mare potențial. Copilul meu niciodată nu este dușmanul meu, niciodată nu este în concurență cu mine, niciodată nu este înstrăinat mie și trebuie să-l fac să facă ceva. Nu trebuie să-l fac să facă ceva. Pot doar să-i arăt diferențele dacă face sau nu face. Pentru că gândește și simte și alege și e capabil să aleagă. Nu e capabil să facă decizii, să ia decizii responsabile, pentru că este copil, însă să aleagă poate. Și dacă învăț un copil să facă alegeri pe bază de frică, să nu mă supere pe mine ca părinte, sau să facă alegeri din disperare, nu mai suportă critica pe care o aduc, sau prin manipulare emoțională să facă alegeri în baza privării de iubire sau a șantajului emoțional, nu te mai iubesc dacă nu iei note mari la școală. Ceea ce face ceea ce se întâmplă practic este să-i condamn viitorul. Va fi acel om care va acționa numai pe frică și va acționa greșit. Iar deciziile pe care le vor lua vor fi responsabilitatea mea de părinte. Pentru că vor fi în reacție la mine ca părinte, la ceea ce am învățat de la mine că înseamnă să fii om, să fii în societate, să fii în viața profesională și mai ales în relațiile umane în care nevoia de iubire, încredere, stabilitate și siguranță este o obligativitate. E bine, dragi părinți, cu toții avem obligația să ne iubim copiii, să-i mângâiem, să-i pupăm, să le zâmbim, să-i iertăm când greșesc și să-i ghidăm pe drumul vieții lor așa cum îl aleg ei. Să-i ajutăm și să-i susținem și să ne bucurăm împreună cu ei și să le mângâiem suferința atunci când o au. Dar nu avem dreptul să le luăm suferința, preocupările, grijile, nu avem dreptul să nu-i lăsăm să-și construiască propria lor viață. Dacă vă doriți să fiți părinți perfecți, e bine, asta trebuie să faceți. Să fiți alături de copiii voștri cu inima deschisă, cu mintea deschisă și cu brațele deschise. Să nu le negați niciodată dreptul la iubire. Să nu le negați niciodată identitatea, chiar dacă este schimbătoare. Să le dați voie să fie așa cum sunt și să fiți mândri de ei așa cum sunt. Nu cum ar trebui sau v-ați dori să fie, sau nu cum scrie și spune oricine altcineva. Fiecare dintre ei este unic și special, iar fiecare părinte, atât timp
cât are un copil, are capacitatea de a fi părinte bun. Recomandarea mea este să fim părinți buni, nu perfecți. Să fim buni așa cum au ei nevoie, nu minunați cum ne-am dorit noi să fim. Pentru că asta este cel mai sănătos, atât pentru ei, cât și pentru noi. Și asta garantează nu doar succesul vieții lor, ci și mulțumirea noastră și sentimentul nostru de împlinire ca părinți. Sunt gazda dumneavoastră, psiholog Elena Harbour, și până data viitoare, rămâneți în echilibru.